Că eu fac acum video pe tabletă, că dacă, adică, vorbesc în belgeană, că nu pot să spun o română. Dus ik wil video op mijn gsm doen. Deci a spus că vrea să fac video pe telefon. Kan jullie alstublieft mij echt laten zien, omdat ik la echt ook op mijn gsm doen. Am spus că chiar vreau să fac și pe telefon, să fac video, dar nu știu, dar pentru că o să instalez YouTube, dar știți că apăsați acolo pe ăsta. Este ceva rotund și acolo este un plus. Și pe eu n-am din ăla, că eu trebuie să-mi descarc. Sper să mă învățați, să mă... adică, na, cine știu ce. Pa!